Salutare tuturor! Astăzi discutăm despre faptul că ofensiva rusă va atinge punctul culminant în viitorul apropiat. Asta o spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Discutăm despre încă un depozit de petrol care a luat foc în regiunea Voronej din Rusia, lovit de o dronă ucraineană. Asta după ce ieri armata ucraineană a lovit cu ATACMS cel mai scump radar rusesc Nebo-M de peste 100 de milioane de dolari. Și discutăm despre răspunsul Pentagonului către Zelensky. NATO nu va doborî rachete și drone deasupra Ucrainei, deoarece aceasta este angajare în război. Forțele ruse nu au suficiente forțe combatante și echipamente pentru a susține o ofensivă intensivă, iar actualele operațiuni ofensive rusești în estul Ucrainei vor ajunge probabil la un punct culminant în următoarele luni, dacă nu săptămâni. Institutul pentru Studiul Războiului susține că ofensiva Rusiei în estul Ucrainei, care a început în toamna anului 2023, continuă să conducă la câștiguri tactice în unele zone ale frontului, dar este posibil ca câștigurile semnificative din punct de vedere operațional să continue să evite forțele rusești. Trupele ucrainene desfășoară o apărare eficientă în adâncul liniei frontului, provocând pierderi semnificative trupelor ruse, predând încet poziții, dar nepermițând armatei ruse să obțină succese rapide pe câmpul de luptă. Forțele ucrainene se confruntă cu provocări și limitări operaționale serioase care le permit rușilor să obțină câștiguri semnificative din punct de vedere tactic. Forțele ruse au obținut recent succese tactice notabile, dar nu au demonstrat capacitatea de a sechestra obiective importante din punct de vedere operațional. Institutul pentru Studiul Războiului distinge între succesele tactice care sunt importante la nivelul tactic al războiului în imediata vecinătate a câmpului de luptă și succesele operaționale care sunt importante la nivelul operațional al războiului și care afectează zone mari din întreaga linie a frontului. Începând cu 1 octombrie, forțele ruse au capturat Vuhledar în vestul regiunii Donetsk, iar această așezare este probabil să ofere forțelor ruse o poziție tactică mai bună pentru a-și continua eforturile operaționale de a avansa pe ruta N15, Donetsk-Zaporozhye și de a elimina un mare salient ucrainean în vestul regiunii Donetsk. Capturarea Vuhledar de către forțele ruse nu va schimba în sine în mod radical situația operațională din vestul regiunii Donetsk, iar forțele ruse vor încerca probabil să-și atingă obiectivele operaționale în această zonă în timpul operațiunii ofensive în curs de desfășurare în vestul Donetskului, operațiunile ofensive ale Rusiei care urmăresc obiective importante din punct de vedere operațional, cum ar fi încercarea de a captura Chasov Yar sau de a împinge trupele ucrainene de pe malul stâng, de pe malul estic al râului Oschil. Trupele ruse ori au ajuns într-o fundătură, ori reușesc extrem de lent să avanseze. Forțele ruse continuă să acorde prioritate ofensivei de pe Pokrovsk, iar valoarea operațională a capturării orașului, dacă acest lucru se va întâmpla, va depinde probabil parțial de capacitatea armatei ruse de a-l folosi într-o manevră operațională mai largă în regiunea Donetsk. Ziua 954 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 4 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 657.940 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1230 de militari, 15 tancuri, 31 de vehicule blindate de luptă, 59 de piese de artilerie, 8 lansatoare de rachete și un sistem antiaerian. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
În noaptea de 4 octombrie, în regiunea Voronej, o dronă a atacat depozitul de petrol al companiei ANA Naftoproduct din localitatea Ana. Sursa: canalele Telegram ale mass mediei ruse și guvernatorul regiunii Voronej, Oleksandr Gusev, pe Telegram. Potrivit lui Gusev, în districtul Ana din regiunea Voronej, echipamentele de război electronic ale Rusiei au doborât o dronă care a căzut pe teritoriul unui depozit de petrol. NATO nu va intercepta rachete și drone deasupra Ucrainei, așa cum o făcea asupra Israelului, deoarece acestea sunt două câmpuri de luptă foarte diferite și care ne-ar trage în război. E adevărat, Rusia deține arsenale nucleare, Iranul nu, ca să fiu cât mai sarcastic. Purtătorul de cuvânt adjunct al Pentagonului, Sabrina Singh, la un briefing pe site-ul Pentagonului, spune că vorbim despre două peisaje și câmpuri de luptă foarte diferite. Președintele, la început, când Rusia a invadat Ucraina, a instruit acest departament să ofere Ucrainei ceea ce are nevoie pe câmpul de luptă. Se referă probabil la președintele Biden. Purtătorul de cuvânt al Pentagonului a subliniat că Ucraina folosește cu succes apărarea aeriană și alte capacități pentru a continua să-și recâștige teritoriul. Da, vedem cum recâștigă teritoriul Ucraina. Se pare că doamna asta de la Pentagon nu a văzut o hartă de o jumătate de an. Ea a relatat și despre conversația șefului Pentagonului Lloyd Austin cu ministrul apărării al Ucrainei, Rustem Umerov, pentru a obține cele mai recente informații de pe câmpul de luptă, pentru a înțelege mai bine de ce alte forțe și mijloace ar putea avea nevoie Ucraina. Deci, a fost informată de avansul rusesc din Donbass și totuși declară asemenea prostii în numele Pentagonului. Fain. Singh a subliniat că președintele american, Joe Biden, s-a angajat ca Statele Unite să nu intre în Ucraina, ci sprijină Ucraina în eforturile sale de a-și recâștiga teritoriul suveran. Întrebată dacă lovirea țintelor de pe teritoriul polonez sau românesc ar fi considerate o invazie, Singh a confirmat că ne-ar fi atras într-un război într-un mod diferit. Ea a menționat de asemenea că Ucraina a fost capabilă să se apere cu succes împotriva atacurilor rusești asupra orașelor, populația și infrastructura sa civilă. Am înțeles perfect. Am și văzut cu ce succes se apără Ucraina aproape zilnic ca bombe și rachete pe obiectivele civile și de infrastructură ucrainene. Doamne, parcă trăim pe două planete diferite, pe cuvânt. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.